Drumul spre casă a fost ultimul pentru trei tineri care și-au pierdut viața în urma unui teribil accident rutier produs joi seară în stațiunea Mamaia. O altă fată se luptă să supraviețuiască pe un pat de spital. Mașina în care se aflau cei patru a intrat într-un stâlp de pe marginea drumului după ce șoferul a depășit un alt autoturism în sensul giratoriu. Impactul a fost atât de violent încât automobilul s-a făcut bucăți. Atenție, urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Accidentul s-a produs în stațiunea Mamaia la sensul giratoriu din zona Butoaie în jurul orei 21. Șoferul a depășit un automobil, dar din cauza vitezei excesive a derapat, a pierdut controlul volanului și a intrat cu mașina într-un stâlp de beton. În urma impactului, șoferul și cei trei pasageri au rămas încarcerați. La fața locului s-au deplasat mai multe ambulanțe, echipaje smurți și de la descarcerare pentru a scoate victimele din fiarele contorsionate și a acorda îngrijiri medicale. În jurul orei 20:54 de minute, Inspectoratul de Situații de Urgență Dobrogea județului Constanța a fost alertat prin Sistemul Național pentru Apelul de Urgență 112 despre producerea unui accident rutier în stațiunea Mamaia. Posibil patru încarcerați, inspectoratul a răspuns solicitării cu două auto speciale de descarcerare, o ambulanță tip Smurt C și o ambulanță tip Smurt B, inclusiv serviciul de ambulanță județean a răspuns solicitării cu o ambulanță tip C și o ambulanță tip B. La fața locului am constatat faptul că un autoturism era implicat într-o coliziune cu un stâlp de iluminat. Într-adevăr, s-a confirmat existența a patru victime care au fost salvate prin intervenția celor de la descarcerare și a echipajelor medicale. În momentul de față se încearcă stabilizarea a două victime, celelalte două fiind declarate decedate. Câți pompieri au participat la intervenție? Peste 5, peste 10? Peste... Sunt două echipaje care însumează 10 pompieri plus comandantul inspectoratului. Martor la întreaga scenă, un bărbat a fost cel care a sunat la 112. Până la venirea medicilor, el le-a luat pulsul celor patru tineri, susținând că toți erau în viață, dar până la sosirea ambulanțelor, cei doi tineri au decedat. Eram la supermarket, îmi beam cafea la masă. E rece. Băiatul a venit cu viteză, undeva la 150, că abia am putut să-l văd eu pe el. A depășit o mașină înainte de sens, a intrat în derapaj, a încercat să o redreseze și l-a ajutat stâlpul să se oprească. Mai mult de atât n-am ce să zic. Ai sunat la 112? Da. Bine, după ce am sunat, le-am luat pulsul, șoferul, pasagerul aveau puls, fata din spate țipa după ajutor, i-am zis stai liniștită că ai trecut pentru un accident mortal, zic dăm numărul de telefon să sună acasă, iar fata îmi dădea Facebook-ul tatălui. Zic n-am nevoie de ăla, zic așteaptă până vine poliția de descarcerare să te scoate. Dar băieții erau în viață? Băieții erau în viață, aveau puls, șoferul horcăia. Probabil din cauza sângelui care avea pe gât. Pasagerul era inconștient, avea puls, dar până a venit poliția după un sfert de oră și cu ambulanțele, ei zic că au venit de 5 minute, de unde? Fetele stăteau în spate? Fata, nu știu cum a ajuns, era întrebat închetă și... Dar practic tu ai văzut impactul când s-au lovit ei? Impactul nu l-am văzut din cauza bărăcii este. Dar eram la masă, am văzut derapajul. Și derapajul a fost destul de rapid, la 150 la oră abia am văzut mașina. Am o fracțiune de secundă. Da, am auzit o pognitură, cred că din cauza bordorii și după aia am văzut stâlpul cum se mișcă și a început să iasă scântei. Pentru șofer și pasagerul din dreapta nu s-a mai putut face nimic, aceștia fiind găsiți decedați. Fetele aflate pe bancheta din spate a mașinii au supraviețuit accidentului, una dintre ele fiind găsită în comă, iar cealaltă era conștientă. Acestea au fost transportate la Spitalul Clinic Județean de Urgență Constanța. Din păcate, în această dimineață, una dintre tineri a pierdut lupta cu viața. Medicii au încercat în zadar să o resusciteze, fără succes însă. Un accident rutier soldat cu două persoane decedate și alte două persoane rănite, produs în stațiunea Mamaia din municipiul Constanța. Din primele verificări, se pare că acesta s-a produs pe fondul neadaptării vitezei la carosabilul umed și alunecos. Ați văzut și dumneavoastră cum arată autovehiculul. Rămâne de stabilit în cadrul dosarului penal ce s-a întocmit, împrejurările exacte în care s-a produs accidentul. Din nefericire, este un alt exemplu
care ar trebui urmat de ceilalți conducători auto cu privire la conduita preventivă, cu privire la acest factor nociv care este viteza, indiferent că vorbim de viteză excesivă sau viteză neadaptată la condițiile de drum. Șoferul, un tânăr de 20 de ani, a pierdut controlul volanului, dar și viața, acesta murind în urma impactului. În trecut, el a fost condamnat pentru complicitate la furt și internat pentru un an într-un centru de minori. Pasagerul din dreapta, care a decedat și el în urma impactului, era tot un tânăr de aproximativ 20 de ani. Ambii băieți erau studenții Universității Ovidius Constanța. Fata găsită inconștientă a supraviețuit accidentului, dar a murit câteva ore mai târziu la spital. Tânăra nu avea mai mult de 19 ani și era studentă în cadrul Universității Ovidius. Cea de-a doua fată care a supraviețuit accidentului avea de asemenea 19 ani și lucra în perioada sezonului estival la un resort de lux situat în Mamaia Nord. Din cauza teribilismului de care a dat dovadă, șoferul i-a condus spre moarte și pe doi dintre prietenii lui. Cea de-a patra pasageră a mașinii se luptă pentru viață pe un pat de spital.